Перед Рождеством мечты сбываются. Те, кто хотел быть певцом, пели. Те, кто хотел стать танцором, танцевали. У детей с ограниченными возможностями неограниченное количество раз сбываются мечты. Мы, по крайней мере, в это верим. Noi l-am cunoscut pe acest flăcău, extraordinar de talentat și plin de viață, vreau să spun absolut sincer, prin intermediul acestei asociații Vita, care a organizat evenimentul. Maxim are doar 4 ani, îl vedeți că mica lui, sau poate marea lui problemă, este că el nu vede, dar noi am reușit împreună să cântăm, este adevărat, Maxim? Da. Cum a fost să cântăm împreună? Ți-a plăcut? Da. Da? Vrei să mai cântăm împreună? Da. Cel mai important că el a ales să cântăm numai tu. Deci asta este piesa lui preferată. Пели на румынском языке. Потом с Пашей Парфеней так делали. А потом мы дали микрофон назад. А потом девочки танцевали. Пляж и веселитесь. Pot să spun că Maxim a cântat parcă el e profesionist. Și nu toți copiii poate cânta atât de bine la așa vârstă. Și îmi șoptește fiecare clipă, doar pe tine te iubesc. Mă simt foarte bine și mă bucur mult că pot ajuta, măcar cu ceva, măcar cu o piesă, două, acești copii bolnavi, acești copii care au nevoie de căldură, care au nevoie de noi și sigur că cu mare plăcere fac asta. Кроме того, что дети замечательно спели, гостей они еще удивили модным показом. Надеемся, что Дедушка Мороз прочтет все письма и мечты всех детей этого мира сбудутся. Закончится.